Mai sunt câteva zile până la Sânziene, însă la Suceava sărbătoarea a venit ceva mai repede. Timp de 2 zile, zâne din toată țara s-au întrecut în frumusețe și farmec în inima Bucovinei, acolo unde a fost aleasă și regina Sânzienelor. După ce și-au cules florile, zânele și-au împletit celebra cunună. Mă simt la acest festival ca într-un tărâm dintr-o poveste. Atmosfera ne face să ne simțim ca într-un tărâm. Pentru ce sunt ele renumite? Pentru frumusețea lor, tinerețea, care se presupune că rămân tinere tot timpul, și magia lor. Magia, fiindcă acaparează tot timpul privirile oamenilor. Povestea nu poate fi completă fără Muma Pădurii. Muma Pădurii e muma noastră. Ea a făcut munți, pădurile, ea are grijă de animale și ne bucurăm că oamenii totuși nu ne uită pe noi, personajele de basm, și nu uită de obiceiuri și nu uită de sânziene. Am vrut prin aceste evenimente organizate de noi să adunăm într-un singur buchet de sânziene toate tradițiile și legendele despre această sărbătoare într-un singur loc. Cei prezenți au avut parte de un spectacol special plin de momente magice pe care nu le vor uita prea curând. Îți dăruiesc această află să o păstrezi cu sfințenie și să ajungi să o dăruiești și tu la cei din viitor. Într-o zi prea sfințite, pe când soarele pălea, se ivi o zână bună, ce Elena o chema. Iată, tinerii se adună și îmbrățișează aceste valori care se uită. Și anul acesta concursul s-a desfășurat online. 35 de videoclipuri au fost înscrise la cele 4 secțiuni: regine, prințese, grup și costume inspirate din mitologia românească, iar la Suceava au fost prezente doar finalistele.